Doamne, mâna Ta, întinde brațul sfânt, de plin-ați binecuvânta poporul pe pământ. Revarsă harul Tău, iubirea Ta, condu-ne pașii tot mereu spre veșnicia Ta. Înaintea Ta cum stăm plecați, trimite Duhul Sfânt, să fim uniți, surori și frați în inimă și gând. Revarsă harul Tău, iubirea Ta, condu-ne pașii tot mereu spre veșnicia Ta. Revarsă harul Tău, iubirea Ta, condu-ne pașii tot mereu spre veșnicia Ta. Good evening. Bună seara! I'm very excited to be here in Romania. Sunt încântat să mă aflu aici în România. I've always wanted to come to Romania. Întotdeauna doream să vin aici în România. One of the, I don't know a lot about this place, of course. Bineînțeles, nu cunosc prea multe despre acest loc. But ever since I was a little kid, I knew that Count Dracula was from Romania. Da, însă de mic copil am auzit că contele Dracula vine din țara asta. And so there was always a sense of fascination about Romania. Și întotdeauna era ceva fascinant în legătură cu această țară, România. And then there was the great gymnast Nadia Comaneci. Și bineînțeles am auzit și de Nadia Comaneci. And we used to watch Romanian gymnastics team perform and put on wonders for the whole world to see. Și obișnuiam să ne uităm la echipa națională de gimnastică a României cum performau minuni pe scenă. And I'm also an aficionado for classical music. Și bineînțeles apreciez și muzica clasică românească. And the great Romanian pianist Dinu Lipati is a well-known pianist that I bineînțeles, admire. pianistul renumit Dinu Lipati, cel puțin este cel pe care îl cunosc eu. When I need to feel spiritual, I listen to his Chopin, and I just feel very spiritual. Și atunci când simt nevoia să am o atmosferă spirituală, atunci ascult piese cântate de el. And ever since I came here, I've enjoyed your hospitality, your food. Din primele minute, după ce am ajuns aici, am beneficiat și am simțit ospitalitatea dumneavoastră. And your generosity and your music. Generozitatea voastră și muzica frumoasă. Today I want to speak about God who encourages us. În această după-amiază aș dori să vorbesc despre Dumnezeu, Cel care ne încurajează. My text comes from Romans chapter 15, verses 3 to 4. Textul meu se află în Roman, capitolul 15, versetele 3 și 4. It reads, and Christ did not please himself, but as it is written, the reproaches of those who reproached thee fell on me. For whatever was written in former days was written for our instruction, that by steadfastness and by the encouragement of the Scriptures we might have hope. Pentru că chiar Hristos nu și-a plăcut lui însuși, ci așa cum este scris, ocările celor ce te ocărăsc au căzut peste mine.
Tot ce a fost scris în trecut a fost scris pentru învățătura noastră, pentru ca prin răbdarea și încurajarea date de Scripturi să avem nădejde. One of the problems we face in religion, particularly in Christianity, is that most people are afraid when they think about God. Una dintre cele mai mari probleme pe care le întâlnim în creștinism, în mod general în religie, este aceea că oamenilor le este teamă de Dumnezeu. You only need to go to a shrine of any type to understand the fear and the aloofness of God. Nu trebuie decât să intrați într-un templu ca să vă dați seama de ideea de un Dumnezeu de care trebuie să ne fie teamă și care este distant. It doesn't matter which religion you go to. Nu contează în ce fel de religie faceți această observație. It could be Buddhism, it could be Christianity, Islam, or even Judaism. Poate să fie vorba de budism, de creștinism, de islam sau de iudaism. The shrines and churches always tend to be filled with a sense of awe. Bisericile și templele de obicei te umple cu un simțământ al fricii. I remember taking a group of students to Turkey. Îmi aduc aminte de vizita noastră făcută în Turcia cu un grup de studenți. And when we went into a mosque, they told us to cover ourselves and take off our hats. Înainte de a intra într-o moschee, am fost rugați să ne acoperim corpul și capetele. And there was a man standing at the door with a stern face, looking at us from top to bottom to make sure that we were dressed properly. Și la intrare stătea un om cu o față foarte aspră care ne cântărea de sus și până jos ca să ne vadă dacă suntem îmbrăcați în mod corespunzător. And when we went inside, it was surely just as frightening as when we went in. Și atunci când am fost acolo înăuntru, a fost la fel de înfricoșător ca și la intrare. Well, we went to a Christian church afterwards. Și după aceea am mers la o biserică creștină. Then to an Orthodox church. După aceea la o biserică ortodoxă. To the Western Catholic cathedral. Și după aceea într-o catedrală catolică. We went to the Vatican and we saw the Sistine Chapel. Și bineînțeles am intrat la Vatican și ne-am uitat la Capela Sixtina. The constant theme that was running through all of these shrines and churches was fear. Și bineînțeles tema constantă care ne-a însoțit în toate aceste biserici a fost frica. You only need to listen to Bach's organ cantata in D minor to understand the fear and the terror that one feels when one thinks of God. Și nu trebuie decât să ascultați opere ale lui Bach ca să ne dăm seama de această construcție care inspiră teamă. You know, and it goes da da dam, da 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 dam. Tocata în de minor. This toccata is surprisingly this was written because Bach understood the terror and the fear of God. Și această tocată a fost scrisă tocmai ca să surprindă teama de Dumnezeu. And he wanted to portray the God of justice and judgment. Pentru că el vroia să surprindă acest portret al unui Dumnezeu al judecății și al dreptății. The irony is that this music is also used for Dracula movies. Și știți care este ironia? Că această muzică este folosită ca un fundal pentru filmele Dracula. You know, there is certain commonality between how people feel about God and how people feel about the devil. Vedeți, în mod trist există o asemănare între sentimentele pe care le au oamenii față de Dumnezeu și față de cel rău. Terror. Frica, teama. The people feel terror when they think of God. Și cei mai mulți oameni simt teroare atunci când se gândesc la Dumnezeu. I remember as a child growing up with a sense of terror.
Îmi aduc aminte de copilăria mea și eu am fost crescut în acest spirit de frică. I had a dream. This was when I was about maybe 16 Și years probabil old. că la vârsta de 16 ani îmi aduc aminte că am avut un vis. Jesus was coming. Iisus se întorcea, He was coming in a cloud. venea însoțit de nori And our family was standing in front of our family car. și familia noastră se afla lângă mașina familiei. And there was my mother, my father, and my 4 brothers. Acolo stătea tatăl meu, mama mea și ceilalți 4 frați. And Jesus began calling us into his kingdom one by one. Și Iisus a început să ne invite în împărăția sa unul câte unul. And he called my mother, Și- who was the saint of the house. It made Și, sense. bineînțeles, prima a fost mama, a fost sfânta casei, deci avea sens. Then he called my father. Și după aceea l-a invitat pe tata Then my brothers one at a time. și pe frații mei, unul câte unul. Then it came to my turn. Și după aceea a ajuns la mine And he said, you cannot come. și mi-a spus, tu nu poți intra, You cannot come. nu poți intra. I remember waking up with cold sweat on my Și îmi face. aduc aminte că m-am trezit într-o transpirație rece ca după un coșmar. The single most terrifying dread in my life was that Jesus would come. Și pentru mine, cel mai înfricoșător eveniment din viața mea ar fi putut să fie revenirea lui Hristos. I don't know why. Nu știu de ce. I wasn't doing anything bad Nu necessarily. eram un băiat rău. I went to church every week Mă with my duceam la parents. biserică în fiecare I was săptămână born in an Adventist church. și, bineînțeles, am fost crescut într-o biserică I'd adventistă. never eaten pork in my life. Niciodată n-am mâncat lucruri necurate în viața mea, I never smoked or drank. niciodată n-am băut sau n-am fumat But I was afraid. și I cu was toate afraid. acestea mi-era teamă. Why? Why are we afraid? De ce? De ce ne este teamă? The General Conference did a study of the Seventh-day Adventist young people. Conferința Generală a întreprins un studiu al tineretului adventist. This study was done to determine, to what extent our young people had the assurance of salvation. Și It's scopul called value studiului, genesis. Value genesis. numit Value Genesis, a fost acela de a vedea cât de mult sau cât de mulți dintre tinerii bisericii au această siguranță a mântuirii. There was something very interesting about this study. Și este ceva interesant legat de acest studiu. Many understood that they were saved by the grace of Christ. They understood that. Ei înțelegeau faptul că sunt salvați doar prin harul Domnului Hristos. But they were afraid. Și cu toate acestea le era teamă. They were afraid of the second coming. Le era teamă de cea de-a doua venire. So there was something that didn't make sense. You had the assurance of salvation by the grace of Christ. Și aici ceva era de neînțeles. Pe de o parte ai asigurarea mântuirii prin harul Domnului Hristos și totuși ți este teamă. On the other hand, there was a sense of fear and terror when it came to the question of the second coming of Pentru că Christ. atunci când era vorba de cea de-a doua venire a Domnului Hristos, le era teamă. So the problem that I wish to address today in my sermon, my talk tonight, is how can we deal with the sense of fear that we have about God? De aceea, în această după-amiază, aș dori să vorbesc despre modul în care putem să controlăm această teamă în legătură cu ființa lui Dumnezeu. Why are we afraid of God? De ce ne este teamă? Of course, I'm not saying that you're all like that. Nu mă înțelegeți greșit, n-aș dori să vă spun că toți sunteți And if you don't have this la fel. problem, you can go to sleep. și că cei care nu aveți problema aceasta, duceți-vă la culcare. But I want to talk to you, those of you who have this problem.
Însă, înainte de toate, aș dori să mă adresez celor care aveți această problemă. I think this problem can be solved if you are able to see the God of your life as being the same as Jesus Christ. Eu cred că înainte de toate, această problemă se poate rezolva prin a-ți da seama că de fapt acel Dumnezeu al vieții tale nu este altcineva decât însuși Domnul Iisus Hristos. You know, a lot of people have the problem that the God of the Old Testament is frightening, scary. Și mulți dintre oameni au această problemă. În imaginea lor, Dumnezeul Vechiului Testament este înfiorător. But God of the New Testament is loving. Însă Dumnezeul Noului Testament este iubitor. But you must understand that the God of the Old Testament and Jesus Christ that you find in the New Testament are the same. Dar trebuie să înțelegem că de fapt Dumnezeul Vechiului Testament și Iisus Hristos din Noul Testament sunt aceiași. This problem actually goes back to the second century of the Christian era. Pentru că această problemă se poate își are originea în secolul II al erei noastre. In the second century, about 150 AD 150, there was a man named Marcion. Pentru că în jurul anului 150 după Hristos a fost un teolog numit Marcion. And he realized that the God of the New Testament, namely Jesus Christ, and the God of the Old Testament were different. Și în înțelegerea lui, Dumnezeul Vechiului Testament și Dumnezeul Noului Testament erau doi Dumnezei diferiți. So he decided to create a new canon, a new Bible, consisting only of the New Testament books. În felul acesta, el a spus că trebuie să creăm o nouă Biblie care nu conține decât cărțile Noului Testament. So he ripped off, basically. He got rid of the Old Testament. De aceea, în mod practic, el s-a debarasat de Vechiul Testament. And his Bible consisted of only Luke and Paul's letters. Și Biblia lui consta în cărțile scrise de Luca și de epistolele lui Pavel. Because he could not reconcile the difference between the God of the Old Testament and the God of the New Testament. Pentru că el nu putea să reconcilieze diferențele dintre Dumnezeu Vechiului și Dumnezeul Noului Testament. And he said that the God of the Old Testament was an evil God. Și el spunea, Dumnezeu Vechiului Testament este un Dumnezeu rău. He was an evil God because he was a God of terror. Și spunea că Dumnezeu este rău pentru că este un Dumnezeu al terorii. Because he made an imperfect world. Și pentru că a creat o lume imperfectă. And so on and so forth. The basic bottom line is that he could not reconcile Jesus Christ with the God of the Old Testament. Și am putea să mergem mai departe, dar ideea centrală este că el nu putea să așeze unul lângă celălalt pe Dumnezeu Vechiului Testament cu Dumnezeul Noului Testament. And I'm afraid that the situation has not terribly changed today. Și mi este teamă că situația în mintea multora nu s-a schimbat mult. Many people still feel that the God of the Old Testament and the religion of the Old Testament is one of terror and fear. Există multe persoane și astăzi care consideră că Dumnezeul Vechiului Testament este un Dumnezeu al terorii și al fricii. So I have a suggestion for you this evening. De aceea aș dori să vin cu o sugestie la dumneavoastră. You know, if you're reading from the Old Testament and you feel like that there is a conflict between the picture you get from the Old Testament and the picture you get from the New Testament. Dacă citiți Vechiul Testament și ajungeți la concluzia că cei doi Dumnezei, cel din Vechiul Testament și cel din Noul Testament, sunt diferiți, then if you have this kind of an impression, I would tell you, go with the New Testament. Și dacă aveți această impresie, atunci am o sugestie. Mergeți cu Noul Testament. Jesus trumps any picture of God you have that does not match
Jesus Christ. Pentru că Iisus Hristos o să destrame orice altă imagine pe care o ai despre Dumnezeu și care este altfel decât imaginea Domnului Hristos. The problem is that you're not reading the Old Testament correctly. Și dacă aveți asemenea imagini, atunci probabil că nu citiți Vechiul Testament așa cum ar trebui. Come with me to John chapter 1 verse 18. Haideți să citim împreună Ioan, capitolul 1, versetul 18. John chapter 1:18 tells us that no one has ever seen God. Capitolul 1, versetul 18 din Ioan ne spune că nimeni nu l-a văzut vreodată pe Dumnezeu. Now this is a tremendously important statement. Această afirmație are o importanță extraordinară. And he says that no one has ever seen God. Nimeni nu l-a văzut vreodată pe Dumnezeu. Well, if you go to the Old Testament, you will find that God spoke to many people. Dar totuși, dacă deschideți Vechiul Testament, o să citiți acolo că Dumnezeu a vorbit multor oameni. He spoke to Moses face to face. I-a vorbit lui Moise față către față. He spoke to many prophets. A vorbit multor profeți. He appeared to Joshua. I-a apărut lui Iosua. Ezekiel saw him in his vision. Ezechiel l-a văzut în viziunile lui. Adam saw him and talked to him in the Garden of Eden. Adam l-a văzut și a vorbit cu el în grădina Edenului. But the Bible tells us that no one has ever seen God. Și cu toate acestea, Biblia aici ne spune că nimeni nu l-a văzut vreodată pe Dumnezeu. So who was this God in the Old Testament? Și atunci întrebarea este, cine a fost acest Dumnezeu din Vechiul Testament? I tell you who he was. Vă spun cine era. He was Jesus. A fost Iisus Hristos. He was Jesus. A fost Iisus Hristos. So when you're reading the Old Testament and if you don't see Jesus, then you have a problem. Și dacă citiți Vechiul Testament și nu-L vedeți pe Iisus acolo, aveți o problemă. The God you see in the Old Testament has to be Jesus Christ. Și atunci Dumnezeu pe care îl vedem în Vechiul Testament trebuie să fie Iisus Hristos. Because no one has ever seen God. And now notice what the text says. Pentru că nimeni nu l-a văzut vreodată pe Dumnezeu, așa spune textul. The only Son who is in the bosom of the Father has made him known. Singurul născut, El însuși Dumnezeu, Cel care este în sânul Tatălui, El l-a făcut cunoscut. See, the only one who has ever seen God and made him known is the Son. Singurul care l-a văzut vreodată pe Dumnezeu și l-a făcut cunoscut este Fiul. So they are the same God. Deci putem vorbi despre același Dumnezeu. So if you get a different picture in the Old Testament, you're not reading the Old Testament correctly. Deci dacă aveți o altă imagine despre Dumnezeu din Vechiul Testament, înseamnă că nu citiți Vechiul Testament așa cum trebuie. You know, my understanding of God was completely wrong. Știți, și înțelegerea mea despre Dumnezeu a fost cu totul greșită. That's why I was afraid in my dream. De aceea mi-era teamă în visul meu. I just want to go to John chapter 8 and share with you a story, a picture of Jesus that really portrays what our God is like. Aș dori să deschidem Evanghelia lui Ioan la capitolul 8. Aici se află un caz legat de Isus care ne arată cum este Dumnezeu. In this text, in this text we find the story of a woman who was caught in adultery. În acest pasaj este vorba de femeia prinsă în adulter. According to the law of Moses, the Old Testament law, she was to be put to death by stoning. Potrivit legii lui Moise, ea trebuia să fie omorâtă cu pietre. Now this woman was brought before God, the God of the Old Testament, you know? Această femeie a fost adusă în fața lui Dumnezeu, în fața Dumnezeului Vechiului Testament. This was the God who had given the law of Moses himself. Pentru că acesta era Dumnezeul care a dat legea lui Moise, el însuși. This is the Son who was revealing
revealing God the Father in the Old Testament. Pentru că El este Fiul care descoperă Dumnezeu în Vechiul Testament. And this woman is now before this God. Și această femeie se află acum în fața acestui Dumnezeu al Vechiului And she Testament. knows that in just few seconds, stones will be flying in her direction. Și ea știe că doar peste câteva secunde pietre mari o să zboară în direcția ei. And according to this story, Jesus kneels, he gets down on the ground and he writes something on the ground. Și cunoașteți istoria, Iisus Hristos începe să scrie ceva în nisip. Well, we don't know what he wrote according to this story. The text doesn't tell Textul us. nu ne spune ce anume a scris el acolo, But Ellen White said he wrote the sins of everyone, the sexual sins, immorality Ellen of White everybody. ne spune că el a scris păcatele celor din jur, păcatele sexuale ale celor din jur. What was the point of that? Ce vroia să facă prin acesta? He just was telling them how to read the Old Testament. De fapt, el îi învăța cum să citească Vechiul Testament. When the Old Testament condemns a sin, it condemns everybody. Pentru că atunci când Vechiul Testament condamnă un păcat, de fapt condamnă acel păcat la toată lumea. It's not condemning just one person. Nu condamnă doar o singură persoană. If God were to open our hearts, everybody will be condemned. Și dacă Dumnezeu ar arăta ce este în inima fiecăruia, atunci fiecare dintre noi ar trebui să fie condamnat. It was just foolishness that someone would take the law of Moses and condemn somebody else. Era o nesăbuință ca să iei pe cineva și să-i dai în cap cu legea lui Moise. Humans misuse the law of Moses. Pentru că oamenii se foloseau greșit de legea lui Moise. So Jesus shows them how to use the law of Moses. De aceea acum Iisus le arată cum trebuie aplicată legea lui Moise. So he begins to write the sins of every person. Și începe să scrie în nisip cu degetul său păcatele fiecăruia din jur. On July 3rd, at 6 o'clock in the evening, În data de 3 iulie, seara, la ora 6, Brother Gabriel met sister such and such. fratele cutare s-a întâlnit cu sora People are reading. și oamenii cei care stau în jur citesc. Brother Gabriel leaves very fast. Dar fratele Gabriel, despre care este vorba, se duce. One by one, everyone left. Și încet cu încetul, unul câte unul, fiecare dispare. There was nothing but, no one left but Jesus and the woman. Și în final nu este acolo nimeni decât Isus și femeia. And the sins of everyone written on the ground. Și păcatele celor care au părăsit locul, unul câte unul. And then Jesus rises and says, in verse 10, Și în versetul 10 Iisus spune, and he asks this very interesting question, where are they? și ea pune această întrebare interesantă, unde sunt? That's my question to you today. Și aceasta este întrebarea mea în această seară. Where are the people who are making you scared? Unde sunt acele persoane care te înspăimântă? Where are they? Unde sunt? Because Jesus says in verse 14, he says, no one. Has no one condemned you? She said, Pentru no că one. Iisus întreabă, zice, nimeni nu te mai condamnă? Nimeni, răspunde femeia. And Jesus said, and this is God. Now, all the misrepresentations of God left. Și iată, aici vorbește Iisus, toate reprezentările greșite ale lui Dumnezeu sunt disipate. All the false interpretations of the Old Testament left. Toate interpretările false ale Vechiului Testament sunt dispărute. Sometimes preachers want a little effect, Și de multe ori, știți, predicatorii vor să creeze anumite efecte and they want to scare you with the Bible și vor să vă înspăimânte cu Biblia, because it helps them to feel like they're having an effect on people. pentru că unora le place să simtă că au un efect asupra And ascultătorilor. some of the people get very used to getting whipped every Sabbath. Știți, unii dintre oameni sunt foarte obișnuiți să fie biciuiți în fiecare sabat.
And sometimes people say, you know, it's all this American fuzzy-wuzzy thing, you know, that's coming down, that's softening the message. Și știți, unii chiar spun că chestia asta americană care îmblânzește atât de mult mesajul, nu ne trebuie. No, I say it's not America. Să știți că eu ceea ce vă spun nu este o chestie americană. The problem is Jesus. Pentru că problema este legată de Isus. Because Jesus says here in verse 11, Pentru că Isus spune aici în versetul 11, neither do I condemn you. nici eu nu te condamn. That's God. Acesta este Dumnezeu. After all the false misunderstandings of God had been dismissed and gone away, Jesus reveals the true image of God. După ce toate percepțiile greșite în legătură cu Dumnezeu sunt dizolvate, Iisus Hristos îl prezintă într-adevăr cine este Dumnezeu. The false image is that God is a God of condemnation. Imaginea falsă potrivit căreia Dumnezeu este un Dumnezeu al condamnării. The true image is that He is a God of forgiveness. Însă imaginea adevărată este că El este un Dumnezeu al iertării. God is here today and has always been there to forgive you. Dumnezeu este aici, acum și a fost aici întotdeauna ca să te ierte. So He says, go. De aceea ne spune, du-te. I like this word, go. Îmi place acest cuvânt, du-te. I don't know what it means in Romanian, but go means a lot of things. Nu știu ce semnificație are această expresie în limba română, dar cel puțin în engleză are multe. You know, in English you say it's a go means it's okay. Dacă spunem go, înseamnă că e bine. And we also say go ahead. După aceea mai obișnuit să spunem du-te înainte. It's permission. Go stands for permission. Este permisiune. God gives you permission to live. Pentru că Dumnezeu îți dă permisiunea de a trăi. And He gives you permission not to sin again. Și îți dă permisiunea de a nu mai păcătui încă o dată. He says, do not sin again. Du-te și nu mai I tell you, as păcătui. long as you're under this cloud of fear, you will continue to sin. Și știți, atâta timp cât trăiți sub acest nor al fricii, veți continua să păcătui. You need to meet Jesus, God. You need to discover God in Jesus, who tells you, I do not condemn you, go and sin no more. Trebuie să-L descoperiți pe acel Dumnezeu în Isus care vă spune, du-te și nu mai I păcătui. can testify to you that I stand here today because one day God came to me and said, I don't condemn you, Richard, go. Trebuie să vă mărturisesc că astăzi pot să stau în fața dumneavoastră datorită faptului că într-o zi l-am cunoscut pe acel Dumnezeu care mi-a zis, Richard, eu nu te mai condamn, du-te. Go from the fear. Părăsește frica, You're free. ești liber. Go from your past sins. Părăsește păcatele tale din trecut. Go from your misunderstandings about God. Părăsește, du-te de la toate aceste imagini greșite despre Dumnezeu Go toward the new future. și du-te către acest viitor nou. We need a new future, a new set of possibilities. Avem nevoie de o nouă perspectivă, de un nou viitor. So let's go back to Romans Și haideți să 15:4. ne întoarcem la Romani, capitolul 15, versetul 4. It tells us this very story of Jesus in these short words. And then we go back to verse 4. În aceste cuvinte scurte ne spune istoria lui Isus. And he says that, we'll read verse 4 again, but I just want to focus on this one phrase, the encouragement that by, if you read this statement, that by steadfastness and by the encouragement of the Scriptures. I just want to focus Aș on dori that phrase. să mă leg doar de această frază care spune că încurajarea dată de Scripturi. Notice this, by the encouragement of the Scriptures, we might have hope. Pentru că prin încurajarea dată de Scripturi să avem nădejde. So I give you a task today. Aș dori să vă dau un test în această zi.
Go find this Jesus in the Old Testament. Duceți-vă și descoperiți-l pe acest Isus din Vechiul Testament. You must find this God in the Old Testament, and by this encouragement you may have hope. Trebuie să-L descoperiți pe acest Dumnezeu din Vechiul Testament și astfel, prin încurajarea ce vine de acolo, să aveți nădejde. You know, I know what you are probably saying in your mind at this point. Știu care este problema de care vă loviți în mintea voastră acum. I can already see it all written on your faces. Și deja văd scrisă pe fața voastră. This perplexed look that comes over Această people's faces whenever I preach this. Privire perplexă care este afișată atunci când vorbesc despre subiectul respectiv. What about the judgment? Dar ce am putea spune despre judecată? What about the judgment that's coming upon the earth? Ce putem spune despre acea judecată care urmează să vină asupra noastră? I mean, isn't that scary? Nu ne înspăimântă? I mean, isn't God going to come and have the Ten Commandments and Nu o să vină condemn us? Dumnezeu și nu o să ne arate la cele 10 porunci și o să ne condamne? And someone says, you know, I remember when I was a kid, I remember seeing this slide that had a picture of a huge Ten Commandments standing up, and a man was placed before the Ten Commandments. Și mi-aduc aminte de acea imagine în care o persoană stă în fața celor 10 porunci scrise pe niște table uriașe și singur acolo, mărunt, And he was condemned. și era condamnat. I mean, isn't this Adventism? Oare în aceasta constă adventismul? I mean, aren't you watering down the truth of Adventism? Și oare dacă vorbim despre acest Dumnezeu, nu îmblânzim adventismul adevărat? No, not at all. Nu cred. The Adventism, look, is a religion of hope. Adventismul este o religie a speranței. Look, why don't we then if you think our religion is one of terror, we should really change our name not to the Seventh-day Adventist, but as a Seventh-day Judgment people. Și eu cred că dacă așa este percepția noastră, atunci ar trebui să schimbăm numele nostru din adventiști de ziua a 7-a în cei judecați de ziua a 7-a. Because to my best knowledge, the second coming of Christ is a sign of hope, not of despair. Pentru că în înțelegerea mea, cea de-a doua venire este un semn al speranței și nu al disperării. The point of all this terror, I mean, I'm not denying that the final judgment is going to be terrible. I will not deny that. Nu mă înțelegeți greșit, nu vreau să spun că judecata finală nu va fi teribilă. It will be awful. It will be awful. Va fi teribilă și va fi plină de teamă și de frică. But I don't think our message is that you will find yourself in this judgment. Dar eu nu cred că mesajul nostru este acela că și noi vom fi judecați atunci. I think our message is that our God is trying to save you from this judgment. Eu cred că mesajul nostru constă exact în faptul că Dumnezeu dorește să ne scape de această judecată. He's trying everything he can to save you. Vrea să facă tot ce îi stă în putință ca să ne salveze. He's mobilizing the entire heaven and the angels and everything that he's got to save your soul. Și în vederea acestui scop, El mobilizează întregul univers ca să ne salveze. It is not that God is trying to find out who's bad so he could zap you and kill you. Nu este vorba despre un Dumnezeu care caută cu lupa cine este rău și după aceea să-l lovească. No, that's not God. That's not God. Nu așa este Dumnezeu. That's that other guy, the devil. Este vorba de altcineva, de cel rău. We don't believe that our God is right now going around trying to find out who you are, what you have done, so he can kill you. Eu nu cred că Dumnezeu nostru se ocupă de așa ceva, să caute, să găsească păcate la noi ca după aceea să ne condamne. God knows that we cannot change our lives. Oricum Dumnezeu știe că noi înșine nu ne putem schimba viața. God knows that you love him.
Și Dumnezeu știe cât de mult îl iubiți. I mean, why would you be here today except that you love Pentru God? că de ce v-ați afla aici dacă nu l-ați iubi? I mean, you are smart enough. Sunteți destul de deștepți You look beautiful enough in my eyes. și arătați cel puțin ochii mei foarte frumoși. You can go to Bucharest and make a lot of money, become rich. Puteți să vă duceți în București, să faceți o groază de bani și să vă îmbogățiți. Why do you want to keep the Sabbath? De ce să păziți sabatul? Isn't it because you love God? Nu pentru că îl iubiți pe Dumnezeu? If you're sinning, Și dacă păcătuiți, it's probably because you don't know how to get out of it. probabil că se întâmplă pentru că nu știți cum să If you're scăpați de struggling, păcate. it's because you cannot change your own heart. Și dacă aveți lupte interioare, înseamnă că le aveți pentru că nu-L înțelegeți încă bine pe Dumnezeu. God wants to help you. Și Dumnezeu vrea să vă ajute. He's not there pointing his finger at you saying, El nu you, este acel Dumnezeu care se arată cu degetul către voi și să spună, aha, I condemn you te condamn to hell. în iad cu tine. That's the Dracula guy, you know. No, aici cred că este vorba de celălalt personaj, de Dracula. You know, our God is one who comes to us and says, I love you. Dumnezeul nostru vine la noi și ne spune, te iubesc. I understand your struggle. Înțeleg problemele tale. Let me help you. Lasă-mă să te ajut. Let me help you avoid the judgment. Hai să te ajut și să-ți arăt cum poți să scapi de judecată. He wants to, in a word, encourage you. Într-un singur cuvânt, El vrea să ne încurajeze. We need so much encouragement in this world to În live. această lume avem nevoie atât de multă de încurajare. You know, I've taught at the seminary now for, let's see, 18 years. Predau la seminarul de la Andrews de 18 ani, Since 1991. din 1991. And I've seen all manner of students come Și through. m-am întâlnit cu orice fel de tip de student. Some students do very well and some students don't do well. Unii dintre studenți merg foarte bine, alții mai puțin. You know, and I've graded their papers Și știți, trebuia să dau note and I know who is smart and who is not. I și, know that. bineînțeles, știam cine este mai inteligent, mai deștept și cine nu. But I discovered over these almost 20 years of ministry that the ones who succeed are not necessarily the smartest ones. Și știți la ce concluzie am ajuns? Că cei care de obicei ajungeau să aibă succes nu erau dintre cei mai deștepți. You're looking at an example. It's me. Și aveți un exemplu în față. See, I made it, and these students who succeed because there's someone who is encouraging them. Și știți că cei care au ajuns să aibă succes au avut pentru că au avut în viață pe cineva care i-a încurajat. You know, in this life we have a lot of problems, Știți, în această viață și lume avem multe probleme and they fall. și toate cad asupra noastră. Recently, they did a 70-year study of Harvard graduates. Acum s-a terminat un studiu care a durat 70 de ani în legătură cu absolvenți de la Universitatea Harvard. I mean, they're Harvard graduates. They're creme de la creme, isn't it? Da, știți, deci Harvardul înseamnă crema societății. And these people are bound to succeed in this life. Și parcă acești oameni sunt destinați să aibă succes în viață. And this was published in Atlantic Monthly recently. Și recent a apărut acest studiu, rezumatul studiului publicat în Atlantic, Atlantic Monthly. în această revistă. And they found that during the 70 years, not all top-rated Harvard graduates succeeded. Și s-a ajuns la concluzia
că în decursul acestor 70 de ani, cei care au avut succes în viață nu sunt printre cei de la capătul listei, cei care au absolvit de la Harvard. Not a few committed suicide. Câțiva, destui dintre aceștia, s-au sinucis. Not a few got into drugs. Și nu puțini dintre aceștia au ajuns să consume droguri. And they ruined their lives. Și și-au ruinat viețile. And they studied some more to see what Și au was început să what made the studieze difference. unde se află diferența, deosebirea. And they found this one word, Și au descoperit acest singur cuvânt, relationship. relații. Ones who succeeded had relationship. Cei care au avut succes au avut relații. Because difficult times come to all of us. Pentru că problemele vor veni asupra noastră tuturor. And we fall. Și putem să cădem. Unless there is someone holding us up and encouraging us, we cannot get Și up. dacă în aceste momente cineva nu stă lângă noi ca să ne încurajeze, putem să ne ducem în abis. I want to tell you a story of my own life. Și aș dori să vă relatez o povestire din viața mea personală. When I was going to college at Pacific Union College, Atunci când am intrat la colegiu, la Pacific Union College, that was back in the 70s, a fost în anii 70, long time ago, cu mult timp în urmă. probably before some of you were born. Probabil că înainte ca mulți dintre voi să se fi născut. That certainly makes me look old, doesn't it? Bineînțeles, acesta mă face să mă simt bătrân, dar asta e. But I'm older than him. Oricum, sunt mai bătrân decât Now, el. That's obvious, obviously. I was going to Pacific Union College, and I was really not sure of myself. Urmam cursurile la Pacific Union College și nu eram sigur pe mine, nu știam ce să fac. I couldn't speak English. Nu vorbeam bine engleză. I'd come to America, as a kid, but my English wasn't very good. Am ajuns în Statele Unite ca un copil, însă totuși engleza mea nu era prea bună. And living in the United States as an Asian was not easy. Și să știți că să trăiești în Statele Unite fiind asiatic nu era ușor. And in many ways, I was very insecure. Și în multe privințe eram foarte nesigur pe mine. I didn't know whether I had what it takes to become a scholar. Nu eram sigur dacă am toate calitățile necesare pentru a deveni un teolog. I was at the time taking a course from Dr. Niels Erik Andreessen, now the president of Andrews Și University. pe vremea de atunci trebuia să iau un curs cu fratele Niels Erik Andreessen, care este acum președintele Universității Andrews. And he was then at the time just a professor. Și pe vremea de atunci era profesor. I came to him one afternoon and I told him that the books that he had assigned were not in the library. Și m-am dus la dânsul într-o după-amiază și i-am spus că toate cărțile pe care ni le-a recomandat nu se află în bibliotecă. And I wanted to study these books so I Și could eu vroiam understand. să studiez toate aceste cărți și vreau să înțeleg. And he said, I have those books in my office. Și el a spus, eu am aceste cărți în biroul meu. And I looked up and sure enough there were all these Și theology când books. am aruncat o privire, mi-am dat seama că uite că erau acolo. Then he gave me his office key. Și el a zis, uite, cheia mea de la birou. And he said, in the evening when I'm not here, just come into my office and Știi read. ce? După amiezile și seriile, când eu nu sunt aici în birou, poți să vii să le studiezi. And I was just a student, Eram un student simplu acolo. I said, why? Și am pus întrebarea, dar de ce? And he said, you're a good student. Mi-a spus, știi de ce? Pentru că ești un student bun. I trust you. Am încredere în tine. I said, okay. Și am zis, bine. So that evening I came to his office. Și în acea seară am venit la biroul lui, I opened his door. am deschis ușa Oh, there was this beautiful desk. și bineînțeles se afla acolo un birou uriaș. I sat in his chair.
am așezat în scaunul lui, I took down his book am luat cărțile lui, and opened it, le-am deschis and I could see that he had read every one of those lines with his remarks. și puteam să observ lângă fiecare rând câte o remarcă, câte o subliniere. And I was reading I was reading through his books. Și astfel citeam prin cărțile lui. Then I leaned back in the chair. Și atunci acolo m-am rezămat de scaun And I said, you know, it would not be a bad idea to be a professor one day. și am zis, n-ar fi o idee rea ca să devii profesor într-o zi. You know, that's why I'm here today. Și să știți că datorită acelor momente mă aflu aici astăzi. Because he believed me. Pentru că He el a believed in me. crezut în mine, He encouraged me. m-a încurajat, He trusted me. a avut încredere în mine. I'm here to tell you that God is one who believes in you. Vreau să vă spun că Dumnezeu însuși are încredere în voi. You need to find people who believe in you. Trebuie să-i găsiți pe acei oameni care au încredere în voi. You need to believe in people yourself. Și voi înși vă trebuie să aveți încredere în alții. Because we need so much encouragement to go on. Pentru că avem nevoie de atât de multă There încurajare. are so many obstacles that you have to go through in order to succeed. Să știți că există atât de multe obstacole peste care trebuie să treceți dacă vreți să aveți succes. You have to go through so many obstacles to get to heaven. Și avem nevoie să trecem peste atât de multe obstacole ca să ajungem în cer. And Paul says here, by the encouragement of the scriptures, we may find hope. Și Pavel spune aici, prin încurajarea oferită de Scripturi, să avem speranță. My friends, Prietenii mei, God is your friend. Dumnezeu este prietenul vostru He wishes your best. și vă dorește binele. He loves you. Vă iubește, He understands you. vă înțelege And He will give you the success that you desire. și vă va oferi succesul pe care vi-l doriți. That's my message tonight. Acesta a fost mesajul în această seară.